Salutare, frații mei, la nou video de pe acest canal. Bun, v-am promis că facem un video cu porumbei și facem. Bun, deci prima dată o să vă arăt perechile, apoi ce mai am. Aici este un mascul de 2020 și femeile de 2019. Masculul ăsta îmi place foarte mult de el, mascul frumos. Ce? Băi, hai înapoi. Femeile o știți, femeile aceea de 2019, da foarte bine. Bun. Aici mai avem o pereche de 2020, pui acelui gut, îl știți voi, gutul lui ăla de 2018 parcă era, sau 2019. Masculul este acel din partea stângă și femeia aceasta din partea dreaptă. După cum puteți vedea, seamănă foarte mult cu tatăl, mai ales el. Și acesta este femeia. Asta seamănă un pic mai mult la maică sa. Dar masculul tot este tatăl. Pe tatăl lor nu mai am, cum v-am mai zis. Bun. Bun, aici avem iar această pereche, tot de 2020. Femeia aceasta neagră și masculul acesta șpițat. Place foarte mult, mai ales masculul, dar și femeia. S-au împerechea singuri. Nici o să-i lăs așa, fac o pereche destul de frumoasă. Bun, cam atâta și cu ei. Bun, aici mai avem pe aceștia doi, tot de 2020. Cred că masculul este acel din partea dreaptă și femeia aceea din partea stângă. Amândoi sunt... Unde fugi tu? Deci cam acesta este masculul, acesta este femeia. Amândoi cred că sunt din masculul acela de 2016, care nici pe el nu-l mai am. Din acel mascul și din femeia aceasta de 2018. Bun. Bun, mai avem acest mascul de 2020. Acest mascul. Mai avem jos acel mascul vânăt, încă un mascul vânăt de 2016. Bun. Un pui de 2020. Frumos și el. Și neagra aceea. Am două negre. Frumoase amândouă. Deci cam aceștia trei sunt achizițiile. Neagra aceea, gutul, puiul la gut și masculul ăsta albastru. Încă nu știu exact cum o să-i bag la pereche, dar o să văd. Bun, bă, fraților, cam atât a fost cu acest video. Știu că este puțin cam scurt, dar n-am ce să fac, că aceștia sunt toți porumbei. Bun, pa, pa!